Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care sunteți poate pentru prima oară aici pe canal. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă readuc aminte că voi vă construiți viitorul, voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa că, dragii mei, haideți să vedem ce ne spune acest minunat oracol Zodiac 108 despre, dragii mei din Fecioară, ce vine pentru voi, dragilor din Fecioară, în următoarea perioadă, de când urmăriți această lectură. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară? Să vedem. Da, ați traversat o perioadă destul de complicată unii dintre voi. Nu știu dacă Zodia Vărsător are sau nu vreo legătură, dar nu vă deziceți, dragilor, de aptitudinile voastre, dar haideți să o luăm cu începutul. Într-adevăr, ați avut anumite întârzieri din cauza unor, probabil, a unor decizii sau a unor stări de conflict interior. Cumva poate v-ați complica singurei un pic viața vis-a-vis de anumite situații în care ați încercat cumva ori poate să eliminați ce nu este necesar, sau poate pur și simplu ați pierdut prea mult timp pentru ceva care pe voi clar v-a preocupat, doar că lucrul ăsta e posibil să fi complicat mai mult lucrurile și să vă aducă anumite întârzieri pentru anumite probleme, anumite situații. Dar eu aș spune că alții dintre voi, într-un mod deliberat, ați vrut să faceți așa ca un fel de aventură spirituală și să vă redescoperiți pe voi. De ce nu? Alții a trebuit să parcurgeți un drum tare lung pentru a găsi soluția unei probleme. Faptul că avem cifra 2, asta vorbește de acea firească, până la urmă, dualitate umană, dar este cumva acea tendință de a găsi o pace, de a găsi un echilibru, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Și dacă, cum vedem bine aici, avem Zodia Vărsător, se pare că unii dintre voi ați început să aveți o viziune diferită față de viitor, de viitorul vostru în diferite domenii. Poate să fie viitorul vostru profesional, financiar, sentimental, da? Cumva lucrurile parcă s-au schimbat. Ceva s-a schimbat. Poate unii dintre voi v-ați dat seama că vă valorați un pic mai mult libertatea decât înainte. Poate că sunteți un pic mai intransigenți, nu mai lăsați așa mult de la voi. Da? Așa că ați traversat acest labirint. Labirint atât de gânduri, cum labirint chiar și în viața reală, în viața voastră terenală. În prezent avem un 8 care ne vorbește de
ambiție, ne vorbește de putere, ne vorbește de liberul arbitru, ne vorbește de puterea voastră de a alege și de faptul că vă folosiți de această putere unică care ni se dă încă de la naștere și de care nimeni nu se atinge, nici măcar puterile divine, indiferent că sunt îngeri sau de altă coloratură, da? Acum, faptul că avem zodia Capricorn, asta îmi spune că lucrurile sunt mult mai stabile, că există o energie mult mai stabilă. De ce? Poate că unii dintre voi ați început un curs care vă trebuia sau un anumit studiu sau pur și simplu vreți să știți mai multe. Nu faceți nimic până nu obțineți toate informațiile, ceea ce până la urmă nu este un lucru rău. Alții, nu știu, vreți să aflați lucruri din trecut. Vreți să aflați lucruri care, sau apar anumite semne de întrebare la care voi vreți să găsiți un răspuns și începeți să faceți tot felul de căutări, să căutați până arhive, să găsiți anumite documente secrete, în general ne vorbește de o căutare și o căutare foarte isteață pentru a fi mai prevăzători în ceea ce privește anumite situații cu care voi vă confruntați și vreți să fiți prevăzători. Dom'le, eu mă duc pregătit, eu nu pot să mă duc nepregătit în cutare loc, că poate să fie un examen, că poate să fie o situație, să zicem, conflictuală, nu e neapărat obligatoriu, dar indiferent cu ce situații vă confruntați voi, cumva vreți să fiți pregătiți. Unii chiar există această tentație de a scrie chiar o carte, de ce nu? Da? Să aveți să luați acea hotărâre, dom'le, uite, chiar vreau să mă apuc să scriu o carte, cine are veleități de scriitor. Acum, următoarea perioadă pentru voi, dragilor, cu acest nouă și zodia Săgetător, ne vorbește de finalizarea unei etape, unor capitole din viața voastră, ceva ce se închide și voi să vă pregătiți pentru lucruri noi. Alții dintre voi puteți fi în faza în care veți recolta ceea ce voi ați semănat cu ceva timp în urmă. Da? Apare o fructificare. De asemenea, apare și o stare de altruism la voi, dragilor. Faptul că poate vă veți gândi un pic mai mult la cei de lângă voi decât la voi înși vă. Avem aici acești balerini, pantofi de balet, care ne vorbește de foarte multă anduranță, ne vorbește de foarte mult talent, de niște lucruri la care voi vă pricepeți foarte bine și nu vă pricepeți poate neapărat pentru că așa v-ați născut, vă pricepeți pentru că ați depus un efort susținut în a ști respectivul lucru atât de bine. De asemenea, e vorba de felul în care o veți face cu grație. Veți rezolva anumite lucruri cu grație, cu diplomație. Și eu aș spune că unii dintre voi, așa cum am mai spus, veți avea parte de noi experiențe, de noi aventuri, pentru că avem Săgetătorul, care este renumitul aventurier al zodiacului și care vorbește de foarte mult entuziasm, de foarte multă sete de aventură, de sete de cunoaștere, de, cum să spun eu, de o putere de convingere foarte mare. Veți ști cum să manevrați lucrurile, veți ști cum să comunicați, poate să faceți în așa fel încât chiar dacă aparent ceilalți nu vor vedea de fapt tot efortul din spatele tuturor lucrurilor cu care voi veți avea de a face, totuși acolo este o muncă. Da, este ceva pentru care voi ați muncit mult, ați depus foarte mult efort, exact același efort pe care o balerină îl depune până când ajunge să fie pe scenă. Da? Cei care poate cunosc acest lucru știți că este destul de complicat și e nevoie de foarte multă anduranță pentru a ajunge sus, mai ales în ceea ce privește baletul, dar parafrazând lucrul ăsta, așa și voi.
Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă, de când voi urmăriți această lectură. Haideți să vedem. Dragii mei dragi, se pare că la fel avem un doi de monede. Dragilor, voi încercați să păstrați o anumită aparență, unii dintre voi, relaționată în primul și în primul rând cu o anumită situație materială. Încercați să lăsați emoțiile, să lăsați sentimentele undeva în spatele vostru, dar în spatele vostru, de fapt, cum să zic eu, ceva se întâmplă în interiorul vostru. Sunt anumite simțăminte, anumite gânduri care pe voi vă macină. E o furtună în interiorul vostru vis-a-vis de o anumită situație pe care vă străduiți din răzputeri să o țineți în echilibru. Și în prima fază ne vorbește de o situație financiară, cum de asemenea, eu aș spune că e cam pe toate aspectele vieții ar putea fi. Unii chiar vor încerca să faceți așa, să faceți mai multe lucruri deodată, cumva să, exact cum am mai spus, să încercați să țineți un echilibru vis-a-vis de o anumită situație. Dar trebuie să vă spun un lucru important. E posibil că toată această situație să vină în urma unei schimbări bruște care a apărut în viața voastră și care v-a impus, ca să zicem așa, o anumită stare de adaptabilitate, adică să te adaptezi. Să te adaptezi la o anumită situație. Haideți să vă spun un alt lucru important. Unii dintre voi, dacă vorbim de o situație financiară, ori ați încercat, dacă n-ați încercat, nu-i târziu, să puneți niște bănuți în alt loc decât în bancă, decât, nu știu, în general, instituțiile astea care se ocupă cu finanțele. Unii dintre voi e posibil chiar să fi încercat acest lucru. Dacă nu, bine ar fi, așa cu acest mic sfat, vine această carte, de a încerca să pui ceva bănuți deoparte în alte locuri decât cele pe care le-ai folosit în mod curent. Ce ar mai fi de spus? Faptul că poate că unii dintre voi ați avut de ales între două joburi, dar nu e ceva ce vă v-ar place să faceți. Știți cum e? În interiorul vostru e un lucru și în exterior voi arătați cu totul altceva. Nu există acea corelație între ceea ce vrea sufletul vostru și ceea ce aveți voi parte în acest moment, chiar dacă voi vă străduiți. Dacă vorbim de viața sentimentală, se pare că unii dintre voi tocmai există, și poate voi știți lucrul ăsta, că poate petreceți prea puțin timp cu perechea voastră. Pentru că voi sunteți preocupați de un lucru care în acest moment cel puțin e prioritar pentru voi. Și lucrul ăsta vă macină pe interior. Încercați cumva să nu vă mai gândiți, parcă încercați cumva să negați faptul că vă pare rău, poate, sau că vă dați seama că ceva vă lipsește. Dar sunteți foarte ocupați cu respectiva situație care pe voi vă preocupă. Cam același lucru l-aș putea zice chiar și pentru cei singuri, pentru că sunteți prea atenți pe ceva și parcă nu mai aveți timp și pentru viața asta sentimentală. Acum, foarte interesant, se repetă cifra 2, dragilor. Da, e posibil ca, mai ales pe plan sentimental, indiferent că sunteți într-o relație sau nu, apare necesitatea de a avea pe cineva în viața voastră. Chiar dacă sunteți într-o pereche, apare necesitatea de a face lucruri împreună cu perechea ta. Doar că ceva aici
vă cam trage, vă cam ține un pic blocați. Ce nu este în favoarea voastră, dragilor? Un doi de bâte. E ceva care nu vă lasă să ieșiți din zona voastră de confort. E ceva care joacă un pic împotriva voastră. E o situație familiară care pe voi vă pune într-o dilemă. E posibil, nu știu, să fie niște alte persoane involucrate într-o anumită situație care să vă îngreuneze luarea unei decizii. Și în felul ăsta nu puteți ieși dintr-o anumită zonă pentru a putea găsi poate și alte soluții. Alții, de exemplu, se pot confrunta cu anumite călătorii pentru, nu știu, să obțină o specializare sau pe care nu o pot face pentru că, sau nu este tocmai în favoarea voastră în acest moment din cauza unei situații care vă împiedică să faceți acest lucru. Alții, nu știu ce să zic, vis-a-vis de viața asta sentimentală, cumva parcă știi ce trebuie să faci ca să îmbunătățești o relație, dar ceva te blochează. Ceva joacă în defavoarea ta. Cred că unii dintre voi, mai ales cei singuri, aș putea spune că există cineva lângă voi care ar putea să simbolizeze începutul unei relații promițătoare. Doar că ceva pe voi vă împiedică să o vedeți, dar este cineva foarte aproape de voi. În schimb, ce este în favoarea voastră, dragii mei, într-un mod total paradoxal, este spânzuratul. Ce joacă un rol important pentru voi în următoarea perioadă? O pauză. Faptul că spânzuratul reprezintă suspendarea unei decizii, amânarea unei decizii. De asemenea, această carte poate simboliza, numai un moment, mi se termină lumânărica. Am rezolvat și cu lumânărica. Deci, revenind, la ce este în favoarea voastră? Cum am mai spus, pe lângă suspendarea unei decizii, amânarea ei, spânzuratul ne vorbește tare mult de sacrificiu. Un sacrificiu pe care voi îl faceți pentru ceva sau pentru cineva. Cred că probabil un rol important care poate să-l joace în favoarea voastră este acela de a nu vă grăbi, de a mai aștepta un pic, pentru că se pare că lucrurile nu depind doar de tine. Există poate cineva în respectiva situație care suprimă un pic voința sau este ceva deliberat, ce voi acceptați. Da? Să renunțați cumva la liberul vostru arbitru, da? la libera voastră alegere, voit, pentru ca o anumită situație să funcționeze. Așa că, culmea, pentru unii, dacă vorbim de partea asta a muncii, aș spune că faptul că voi va trebui să așteptați un pic, să se schimbe ceva, se pare că va fi în favoarea voastră, pentru că e posibil ca ceva într-adevăr să se schimbe, ceva legat de viața voastră profesională și lucrul ăsta la un moment dat va juca un rol pozitiv, favorabil pentru voi. Dacă vorbim de bani, se pare că vei fi foarte prevăzător, foarte econom în următoarea perioadă, economă, și nu vei face cheltuieli care nu și-au rostul, pentru că nu știi niciodată ce vine, ești foarte prevăzător, iar asta va juca iar un rol favorabil pentru tine. Dacă vorbim de relații, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, da, viața asta sentimentală, chiar dacă poate relația traversează o perioadă de du-te vino,
acu e bine, acu plec, acu mă întorc, acu iar mă împac. Cumva, faptul că voi sunteți în starea asta ambiguă, cu atât de multe veniri și plecări, veți renunța un pic. Da? Veți face un sacrificiu care pentru voi sau pentru relația voastră va avea un rezultat favorabil. Deci veți aștepta, veți avea răbdare. Va fi ceva voit. Iar cei care sunteți singuri, se pare că în acest moment voi vă blocați. Veți lua decizia, știi, nu e momentul acum să mă apuc îmi caut parteneră sau să mă ocup de viața sentimentală, pentru că ai alte priorități. Deci e o decizie care e ceva, se pare, favorabil pentru voi. Ce puteți voi controla, dragilor? Voi puteți controla o anumită realizare, o anumită dorință. Am aici un arcan major, steaua, care ne vorbește avem și zodia Vărsător, și se pare că ce puteți voi controla în următoarea perioadă e speranța. Acea putere care ți-o dă speranța de a merge înainte. Se pare că nu o să vă pierdeți încrederea în voi înșivă în următoarea perioadă, iar asta vă va ajuta. Vă va aduce șanse bune după perioade destul de dificile și unii dintre voi, mare atenție, e posibil chiar să vă recuperați credința. Credința în divinitate sau credința în voi înșivă. Pentru că apare acea luminiță de la capătul tunelului, apare acel dram de speranță, și asta tocmai datorită faptului că nu v-ați, cum să spun eu, că nu v-ați pierdut încrederea că lucrurile se vor îmbunătăți. Da, ați avut o gândire și veți avea o gândire pozitivă, iar lucrul ăsta vă va ajuta tare mult. Da? A fost ceva ce voi ați putut să controlați. Da? Adică, poate, nu știu, la locul de muncă, dintr-o dată apare poate vreo avansare sau vreun job foarte bun. Sau poate, uite, brusc, dă norocul peste voi și apare un câștig extra. Sau faci o afacere bună. Poate că, nu știu, dacă vorbim de viața sentimentală, mai ales pentru cei care sunteți într-o pereche, se pare că lucrurile bune încep să vină, mai ales în relația voastră. Da? Adică nu trebuie să renunțați pur și simplu. Da? Speranța mare ultima. Și cei care sunteți singurei, faptul că voi nu vă pierdeți speranța asta, că nu vă pierdeți încrederea în voi, vă poate aduce o mare dragoste în următoarea perioadă. Sunt lucruri care de multe ori, chiar dacă nu le vedem, asta nu înseamnă că ele nu există. Da? Aceste energii pe care noi le emanăm, la rândul nostru le primim înapoi. Acum, ce nu puteți voi controla, dragilor? O regină de cupe. Oricineva dintr-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, cineva care, trebuie să vă spun că are o viziune destul de futuristă, privește foarte mult către viitor. Este o persoană care chiar nu o puteți controla. Este cineva foarte intuitiv, care parcă știe dinainte ce ai să spui, are mereu câte un răspuns, are empatie, are încredere în intuiția sa, se conectează foarte mult cu ceilalți, are o atracție magnetică și de obicei e o persoană care pune limite. Care pune limite atunci când este necesar. Poate să fie pentru unii dintre voi reprezentată de perechea voastră, poate să fie de un nou personaj care intră în viața voastră, poate să simbolizeze poate o bună aliată în ceea ce privește viața profesională, o persoană nouă care vă poate ajuta în ceea ce privește poate la muncă sau într-o anumită situație materială
sau poate să fie chiar cineva din familie. Acum, ceea ce nu mai puteți voi controla, asta dacă nu vorbim de această energie în principal, ceea ce nu puteți voi controla este faptul că de multe ori veștile bune vin atunci când te aștepți mai puțin. Și o veste bună poate veni către voi, care vă va ajuta să găsiți soluții pentru a îmbunătăți, mai ales partea asta materială, dar o veste care să aducă o calmitate pentru cei care sunteți într-o relație. Să aducă ceva intuiție, un pic de intuiție, poate un pic de emoție solidă, profundă, poate rezolva anumite probleme de pereche prin care unii dintre voi posibil treceți. Și asta cu ajutorul, cum am mai spus, intuiției în mod special. Cei singurei aș spune că chiar dacă nu puteți voi controla așa de tare, este partea socială. Dar de asemenea apare această ghidare intuitivă și faptul că nu încercați să fiți ceea ce voi nu sunteți. Încercați să vă arătați lumii fix așa cum sunteți voi. Pentru că pentru voi, în mod special, cel puțin în această lectură, lucrul acesta de a fi tu însăți este cheia pentru a cuceri. Haideți să vedem ce ne spune și acest minunat oracol al sufletului. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Mi-a spus cineva odată, zicea, nu îmi place, Doamnă, dumneata nu pui multe cărți. Un adevărat tarotistă nu are nevoie de 100 de cărți ca să spună o frază. Așa că eu dacă folosesc decât aceste cărți, 4-5, eu sper că reușesc, nu? Să dezvolt cât mai bine fiecare carte, pentru că fiecare carte în parte are o multitudine de povești. Și am închis paranteza. Dragii mei, care este mesajul oracolului sufletului pentru voi? Avem numărul 25 sau numărul 7, care posibil să aibă o anumită conotație specială pentru unii dintre voi, care spune în felul următor: protejează-ți ceea ce tu iubești. Este responsabilitatea, dar și obligația ta să protejezi ceea ce tu iubești. Poate că unii dintre voi traversați o situație în care implică poate copii, care implică, uite, animăluțe de companie, indiferent ce fel de animăluțe, care implică în general suflete. Suflete care pentru voi înseamnă foarte mult. Și unde voi probabil că aveți datoria și responsabilitatea să le protejați. Este un mesaj cu o direcție foarte fixă. Și sunt sigură că a ajuns la cine trebuie. Nu prea sunt multe de spus vis-a-vis de acest mesaj. Este foarte concis. Bun, dragii mei, eu cam atât am avut de spus. Eu vă mulțumesc ca de fiecare dată că mi-ați fost alături și desigur mii de mulțumiri tuturor celor care de fiecare dată își aduc aportul în dezvoltarea acestui proiect prin intermediul like-urilor, distribuirilor, comentariilor, faptului că vă abonați. Îi aștept pe toți cei care încă nu au făcut-o. Îi aștept cu mare drag să ne întâlnim la aici pe canal la fiecare lectură. Mii de mulțumiri tuturor, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragilor.